Pentru cei care sunt amuzați de faptul că Ucraina, care nu este o putere nucleară, ar putea câștiga războiul împotriva Rusiei, am următorul mesaj. N-ar trebui să vă amuze. Atât Rusia cât și Statele Unite au mai pierdut războaie și n-au putut folosi arme nucleare. Dacă Rusia folosește această soluție, în 48 de ore rămân fără flotă în Marea Neagră și ei știu asta. Acesta este doar una dintre avertizări, pentru că NATO nu o să treacă cu vederea un astfel de act. În plus, țările NATO dețin mai multe focoase nucleare pe rachete mult mai performante decât cele rusești. Nu mai punem la socoteală scutul antirachetă NATO, care este mult mai performant decât ce au rușii în acest moment. Pe mine mă amuză că măreața Rusie n-a reușit să pornească noua mașină de lux produsă de Lada. Să fim serioși, tovarăși. Rușii nu au nici măcar în ziua de astăzi o marcă decentă. Ziua 479 a războiului din Ucraina. Forțe ucrainene au continuat acțiunile de contraofensivă pe cel puțin 3 sectoare ale frontului pe 16 iunie și, se pare, au înregistrat câștiguri. Statul major ucrainean a declarat că forțele ucrainene au condus cu succes operațiuni de contraofensivă la sud-vest de Bahmut, lângă Tupocki, la aproximativ 12 km sud-vest de Bahmut, în vestul regiunii Donetsk, lângă Vuhledar, în zona de frontieră de vest Donetsk, estul regiunii Zaporojie, de-a lungul Levadne, și în vestul regiunii Zaporojie, de-a lungul liniei Novodanilivka-Robotine. Imaginele geolocalizate, postate pe 15 iunie, indică faptul că forțele ucrainene au înregistrat câștiguri la periferia nord-vest a Bahmutului, la vest de Yahidne, iar bloggerii militari ruși au susținut că trupele ucrainene au continuat contraatacuri la nord-vest, vest și sud-vest de Bahmut. Bloggeri militari ruși au susținut de asemenea că forțe ucrainene au continuat să atace pozițiile rusești la sud de Velika Novosilica, în vestul regiunii Donetsk, au făcut câștiguri în regiunea centrală Zaporojie, chiar la sud de Huliaipole, și au organizat operațiuni ofensive la sud-vest de Orihiv. Forțele ruse au vizat Kievul și Kyiv-Rih cu rachete de croazieră și drone kamikaze în perioada 15-16 iunie, iar statul major ucrainean a raportat că forțele ruse au efectuat 5 lovituri cu rachete de croazieră KH-59, 101 și KH-555 pe 15 iunie și că forțele ucrainene au doborât și 2 drone Shahed. Oficialii ucraineni au mai raportat că apărarea antiaeriană ucraineană a interceptat 6 rachete rusești Kinjal și 6 Kalibr, care au vizat regiunea Kiev în cursul zilei de 16 iunie. Acest lucru coincide cu vizita mai multor șefi de stat africani la Kiev. Șefi de stat a 7 țări africane s-au întâlnit cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky pe 16 iunie la Kiev în cadrul misiunii comune de pace. Forțele ruse au efectuat o lovitură cu rachete asupra Kievului în timpul vizitei, forțând liderii africani să se adăpostească în buncăre în timpul întâlnirilor lor. Unii blogeri ruși au susținut că forțele ruse nu au efectuat lovituri cu rachete asupra Kievului în timpul vizitei liderilor africani, în timp ce un altul a susținut în mod absurd că forțele ucrainene au fost cele care au organizat atacul. Liderii africani își vor continua călătoria spre Sankt Petersburg pe 17 iunie pentru a se întâlni cu președintele rus, Vladimir Putin. Kremlinul a susținut că Rusia a început să transfere focoase nucleare tactice sub control rus în Belarus, în conformitate cu planurile anunțate anterior. Președintele rus Vladimir Putin a anunțat pe 16 iunie că Rusia a mutat prima desfășurare de focoase nucleare tactice în Belarus. Putin a declarat că forțele ruse vor desfășura întregul transport de focoase nucleare tactice planificate în Belarus până la sfârșitul anului 2023. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că desfășurarea armelor nucleare tactice rusești în Belarus face parte dintr-un efort de lungă durată de a consolida controlul militar de facto al Rusiei asupra Belarusului și este foarte puțin probabil să prezinte vreo escaladare a Rusiei.
Importanți oficiali municipali ruși, actuali și foști, au semnat o scrisoare deschisă prin care cer forțelor ruse să se întoarcă la granițele rusești recunoscute universal din cauza crizei cauzate de distrugerea barajului hidrocentralei de la Kahovka. Oficialii municipali din Moscova și Sankt Petersburg, precum și din regiunile Moscova și Leningrad, au semnat documentul care susținea că distrugerea barajului va afecta ecosistemul planetei, probabil, de sănătate și economie, timp de mai multe decenii. Scrisoarea a afirmat că acțiunile lui Putin din 24 februarie 2022 au provocat evenimente catastrofale, nespecificate, dar nu a citat continuarea operațiunilor militare rusești în Ucraina ca motiv pentru retragerea forțelor rusești. Oficialii ruși, care nu sunt aliniați ai Kremlinului, ar putea folosi îngrijorarea publicului cu privire la situația de mediu și umanitară asociată cu distrugerea barajului Kahovka pentru a-și exprima opoziția față de războiul din Ucraina, fără a critica direct efortul de război în sine. Kremlinul a stabilit pe scară largă condițiile pentru represiunile împotriva dizidenței, împotriva războiului. Rușii care au semnat antirăzboi pot folosi distrugerea barajului ca pretext pentru a-și exprima opoziția față de război într-un mod foarte limitat. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante știri din Ucraina pe data de 16 iunie. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez asta.